Cum a fost experiența dumneavoastră la clinică? Experiența noastră la clinică a fost una foarte bună. Când am ajuns la recepție, doamnele sunt foarte drăguțe. După aia, la scanare, ne-a explicat tot procedeul, câte minute trebuie să stăm. După aia să mergem la medic, el să ne citească scanarea tot și ne dă tratament. După aia ne-au trimis înapoi la terapie, unde din nou am fost primiți foarte frumos. Cum a fost experiența la domnul doctor? Experiența la domnul doctor a fost foarte liniștită și cu timp, cu răbdare multă. La alți medici parcă nu era așa cu răbdare și să povestesc tot. Repede să spun ce are și am primit tratament și gata, atât a fost. Aici domnul doctor a încercat să caute cauza. Mă bucur tare mult că am găsit clinica și că am venit aici și în urma terapiilor. Nu este mult mai bine și o să recomand mai departe.